Dumnezeule Atotputernic, Tu ești scutul meu, puterea mea, lumina mea. Astăzi chem numele Tău sfânt peste mine, peste casa mea, peste familia mea. Înconjoară-mă cu lumină sfântă, rupe orice blestem, spulberă orice vrăjmaș, ferește-mă de cei ce vor să-mi facă rău. Fă ca focul Duhului Sfânt să ardă orice piedică, orice răutate, orice lucrare ascunsă împotriva mea. Cu sabia credinței mă ridic, nici o putere vrăjmașă să nu mă atingă, nici o boală să nu se apropie de trupul meu, nici o energie rea să nu mă învăluie. Prin sângele lui Hristos sunt protejat, prin mâna lui Dumnezeu sunt păzit, prin puterea Duhului Sfânt sunt biruitor. Prin Sfânta Treime, amin, amin, amin. Așa să ne ajute Dumnezeu, distribuie acum tuturor celor ce au nevoie de credință și putere. Amin. Some